Ok, salutare dragilor, salutare tuturor. Se poartă acum cu la mulți ani, cu 2023, cu alea, sănătate, că e mai bună decât toate, da? Din perspectiva mea nu prea se schimbă nimic odată cu schimbul unei pagini în calendar, dar ce poate cu adevărat să schimbe la toate nivelele este interiorul, da? Care schimbă și exteriorul, modul în care gândim va influența absolut în mod inevitabil și modul în care ne vom comporta, modul în care vom simți lucrurile și rezultatele, da? Din toate punctele de vedere. Așa că vă doresc un 2023 conștient, da? Plin de prezență conștientă în absolut toate domeniile, să trăim cât mai puțin pe subconștient, pe inconștient, să fim cât mai prezenți și pregătim din februarie. O să fie un bootcamp energetic, da? Așa o să-i spun, pentru că ultimul card a fost despre energie și am încercat un pic să scriu, dar foarte puțin dintre... Adică ce înseamnă practic schimbul energetic, da? Și cum putem să profităm, cum ar trebui să profităm la maxim de această valută pe care am primit-o de la Dumnezeu, da? Energia, pentru că totul este energie, după cum știți și v-am făcut capul calendar, suntem făcuți din atomi, da? Iar atomul este energie și modul în care știm să investim corect acea energie, o să primim și rezultatele așteptate. Ok, nu știu dacă suntem live, văd că îmi dă eroare aici. Dragilor, dacă suntem live, dați și ne auziți, mă auziți, comentați, dați un semn. Așa, pentru că mie îmi spune că nu suntem. Ba, nu știu ce eroare îmi dă aici pe telefon, văd că suntem. Bun, da, puteți să comentați în primul rând da, de unde sunteți, din ce zonă, unde ați făcut anul nou, Revelionul și dacă sunteți genul petrecăreților care n-ați dormit toată noaptea sau până la miez de noapte ați stat sau ca mine care la 10:30 eram cu o carte în pat. Pruncii mei au stat până la miez de noapte, eu m-am deconectat. Bun, astăzi trebuie să vorbim despre piele și afecțiuni dermatologice. Mi se pare foarte faină legătura, da, mai ales acum la început de an și o să vă citesc și perspectiva doctorului Robert Morse. Ușor ne apropiem de sfârșit, pentru că în rest cartea va trebui să vă o cumpărați, pentru că sunt foarte multe plante, rețete, da, uleiuri esențiale și cum puteți să le folosiți și oricum aceste resurse e bine să le aveți în casă, nu doar să le citiți, pentru că ori de câte ori ai nevoie de ceva, te duci, deschizi cartea și ai informația. De ce zic că e fain? Da? Dar după ce o să citesc, o să vă spun și perspectiva mea cu privire la tot ce înseamnă pielea, da? Care nu face altceva decât să oglindească ceea ce este în interiorul nostru. Da? Cumva, practic, e ambalajul. Da? Și în funcție de cât de bine avem grijă de interior, fix așa va arăta ambalajul pe exterior odată. Doi, nu uitați că pielea este ultima care îmbătrânește, pielea, da, adică ceea ce noi vedem, pentru că în primul rând sunt afectate organele, da, din interior și pielea este direct legată cu sistemul nervos central, da? Adică fix așa cum percepem mediul înconjurător, așa va reacționa și pielea la tot ce se întâmplă în jur și bineînțeles că este legată și cu sistemul de detoxifiere, da? Nu în zadar îi se spune al treilea rinichi, dar pe rând, da? Ok. Pielea este componentul anatomic vital cel mai vast de care dispune organismul uman. Sarcina sa acoperă un spectru larg, de la reglarea temperaturii corporale până la funcția de protecție și de eliminare din organism. Ea este totodată cel mai vast component anatomic cu rol de evacuare al organismului, fiind adeseori supranumită cel de-al treilea rinichi. Fiindcă pielea ar trebui să elimine zilnic o cantitate de reziduri egală cu cea eliminată în total de plămâni, rinichi și intestine. Da? 3 cât 1. Eliminarea se produce sub formă de mucozități, toxine, acizi și gaze. Rezultatul sau produsii derivați ai numeroaselor alimente pe care le consumăm vor congestiona și inflama sistemul. Hashtag mesele de sărbători. Bolile dermatologice nu sunt decât semnele exterioare ale acestui proces organic intern. Pe măsură ce organismul va încerca să elimine acești produși secundari, pielea va semnala fenomenul încât vor apărea diverse afecțiuni, de la mătreață, coșuri și erupții cutanate, până la dermatită, psoriasis și cancer de piele. Psoriasisul și cancerul fiind dintre toate bolile dermatologice forme extreme și cele mai grave de manifestare a acumulării toxinilor și paraziților din organism. Paraziții sunt agenți de salubrizare,
Ei sunt prezenți acolo unde apar acumulările de toxine și de celule moarte sau irecuperabile, inclusiv în straturile cutanate și în zona superficială a pielei. Sigur, aceste simptome pot fi numite și boală, însă cauza producerii lor este întotdeauna aceeași. Doar gravitatea simptomelor este diferită. Majoritatea medicilor de medicină alopată folosesc cortizonul sau steroizi de tipul prednisonului în tratarea acestor afecțiuni dermatologice, care nu fac altceva decât să împingă în profunzimea țesutului toxinele și paraziții pe care ar trebui să-i combată, rezultatul fiind blocarea mecanismelor pentru eliminarea corectă. Da? Și ca să faceți legătura mult mai simplă, cei care sunteți în grup deja știți, e ca și cum tu vrei să transpiri, da? Adică pielea vrea să transpire, iar tu pui un antiperspirant, da? Practic să blochezi acel proces natural. Sau ar trebui să te duci la WC și tu pui un dop, da? Și nu te mai poți duce la WC. Dacă nu îți place ceea ce iese din tine, asta înseamnă că trebuie curățat interiorul. Dar este foarte greșit să blocăm mecanismele naturale, normale, sănătoase de curățare. Da? Să nu credeți că o cremă care o puneți pe exterior va rezolva o problemă din interior. Tot ceea ce înseamnă afecțiuni dermatologice sunt probleme care încep din interior. Da? După cum pielea și organele și sistemul excretor se pot încărca de toxine, tot așa se întâmplă și cu ficatul. Dacă suferiți de o afecțiune dermatologică, de la banalele coșuri și până la dermatită și psoriază, este obligatoriu să detoxificați organismul, dar mai ales sistemul limfatic, da? Pentru că limfa practic este lichidul din corp care curăță tot, ficatul, rinichii și intestinele. Da? Ficatul are și funcție de detoxifiere și preia, apropo, din cele 5 etape de detoxifiere, 3 le preia ficatul cu forță fantastică. Da? De aia, știți că tot spun, niciodată nu intrați în detox fără să pregătiți corpul. Și apropo, în martie, pregătiți-vă, vom intra într-un deparasitare și detox din ăla așa fain cum facem noi în echipă și o să vedeți cât de mult accent punem pe pregătirea corpului, sorbenți, începând de la faptul că trebuie să pregătim ficatul, rinichii, dar mintea. Să știți că anul ăsta o să mă axez foarte mult pe detoxifierea de aici, pentru că în momentul în care eliberăm de aici toate reacțiile chimice, fiziologice, la nivel cuantic, se vor face la cu o altă intensitate, pentru că una este să te duci într-un proces natural, da, la WC în fiecare dimineață, dacă sănătatea e bună, practic nici nu o să te deranjeze sau chiar o să-ți fie plăcut, da, să te duci, să te curăți, și cu totul altceva este când ai probleme. Dimineața, dusul la toaletă poate să fie foarte dureros. De aia e important să pregătim. Da? Din nou, limfa, ficatul, rinichii, intestinele sunt mega, mega importante. Deci, renunțați la consumul de produse lactate și de zahăruri rafinate, acum că au trecut sărbătorile, că mai mâncăm din când în când este cu totul altceva. Eu mă refer ca și stil de viață, fiindcă acestea sunt cauza principală a congestionării masive la nivelul țesuturilor din organism. În special, ciupercilor le plac toxinele și congestionările rezultate din produsele lactate și zahăruri rafinate, fiindcă ele constituie principala lor sursă ca hrană. Toxicitatea și congestiile favorizează instalarea condițiilor pentru candida, care este o cultură bacteriană de fermentație. Micozele fac parte din familia fungilor. Puteți distruge majoritatea acestor fungi, practic, da, ciuperci, cu ajutorul formulei de antiparazitare adecvate pe bază de plante, da? Și noi avem combinații de plante cu uleiuri esențiale. Totuși, prin această metodă nu se elimină toxicitatea și congestia de pe urma cărora se hrănesc, ceea ce înseamnă că paraziții vor reveni. Ce vreau să zic, și acum am observat, chiar astăzi mi-a scris o mămică pentru că vrea să fac un program de parazitare la copilaj, este minunat, da? Mai ales dacă nu avem un stil de viață sănătos, este, eu zic musai, da? De făcut de 2 ori pe an de parazitare și detox. Dar trebuie să înțelegem ceea ce hrănește, adică nu putem să ne batem joc de sănătate și să luăm plante și uleiuri esențiale și să zicem, lasă că se deparazitează. Nu. Când mergem pe toate nivelurile, adică în primul rând alimentație, după care, da, facem și toate celelalte lucruri. Febra este unul dintre cele mai eficiente instrumente pe care le utilizează organismul pentru a stimula eliminarea rezidurilor prin piele. Repet, febra este minunată, da? Și știu că pentru foarte multe mame sună șocant lucrul ăsta, dar febra este un mecanism extraordinar
extraordinar pentru corp. Un corp care nu știe să-și crească temperatura, da, practic prin creșterea temperaturii corporale, se va mări cantitatea de transpirație, ceea ce va spori eliminarea toxinelor, substanțelor nocive otrăvitoare și a mucusului. Dacă nu face febră corpul, nu este un lucru minunat. Da? Pentru că am întâlnit și discuția asta, mame foarte panicate, copilul meu 1-2 face febră, și alte mame, la mine copilul e bine, nu face deloc febră, chiar dacă are o infecție. Este un mecanism de autoapărare deficitar dacă corpul nu face febră. Deci îmbrățișăm febra și o susținem, da? Susținem toate procesele corpului. Din acest motiv, organismul va declanșa simptome de răceală și gripă ca rezultat al atacului paraziților, al stimulării funcțiilor sau al detoxificării corpului. Da? Practic, alcalinizarea se produce. Nu opriți niciodată simptomele de gripă sau de febră. Noi nu luptăm cu febra, nu luptăm cu gripa, nu luptăm cu viroza. Noi susținem corpul pentru ca să se curățe în mod natural. Da? Este un proces sănătos natural. Fiindcă nu este vorba de manifestarea unei boli, ci de o reacție naturală a organismului prin care aceasta intensifică eliminarea vitală pentru însănătoșire. Da? Și ați observat de foarte multe ori în febră, da? Adică transpiri tare. Este un proces de eliminare, de detoxifiere. Este minunat ce se întâmplă. Bun. Dacă sunteți o persoană care nu transpiră ușor, pielea se va congestiona, ceea ce va avea drept urmare deshidratarea sau inflamarea ei. Multe femei au această problemă, de aceea folosesc creme hidratante pentru a reda pielea aspectul său catifelat și gras. Această metodă nu face decât să agraveze problema, deoarece toate loțiunile cosmetice sporesc congestionarea din straturile subcutanate. Congestiile și toxinele blochează canalele seboreice și porii pielei, generând uscăciune și un aspect solzos. Sănătatea pielei este o problemă internă, nu una externă. Cu alte cuvinte, un organism sănătos în interior va avea o piele sănătoasă. Dacă totuși se impune hrănirea externă a pielei, este recomandată folosirea uleiurilor diverse, din semințe de struguri, ulei de măsline, da, cele organice, pure, naturale. Există foarte multe și din rodii, spre exemplu, de la doTERRA mie îmi place serumul, Aeropom serum, Aeropom uleiul, da, în care mai adaug extra uleiuri esențiale. Bine, doTERRA are serie întreagă de creme și din asta de curățat, dar puteți să vi le faceți și voi acasă super simplu. Da? Crema este mai ușor, chiar și în cremă puteți să adăugați uleiuri esențiale, dar și crema aia trebuie să fie făcută din uleiuri pure, uleiuri vegetale, nu niște cocktailuri chimice, da? Care pe termen lung nu fac altceva decât să distrugă celula, da? Epiderma. Da, uleiul de jojoba, uleiuri esențiale, vitamine. Aeropom serum are, cred că, vreo 7 tipuri de uleiuri vegetale, da? Și de-aia îmi place că sunt așa, toate combinate. Ce vreau să zic? Legat de piele. Da, uleiurile esențiale care sunt acum, deci tămâia s-a prelungit până la data de 15 ianuarie, 200 de puncte, și pink pepper este cu 10% redus, da? Gratuit primiți Air pe sistem respirator, da? Să respirăm, apropo, și pielea are nevoie să respire, și tămâia și pink pepper-ul, pe lângă alte proprietăți extraordinare, sunt superbe pentru îngrijirea pielei. Efectiv, o picătură de pink pepper, una de tămâie, puteți să le puneți și sublingual. Pink pepper-ul, bine, e un pic așa mai, nu neapărat picant, da, dar are un gust mai intens. Tămâia deja o știți, puteți să puneți sublingual sau într-o capsulă luată intern, ceea ce va ajuta regenerarea din interior, plus într-un pic de ulei vegetal sau crema pe care o folosiți, pus pe față, pe decolteu, și țineți-vă o lună să vedeți diferența. 1-2 picături, da, depinde de persoană. Deci uleiurile care încă sunt, care luna asta sunt la ofertă, sunt minunate pentru piele. Acum, persoanele care suferă de hipotiroidie, da, tulburare care afectează între 60 și 70% din populație, nu transpiră cu ușurință. Apropo, unul din lucrurile pe care le-am pierdut de la accidentul meu de mașină, capacitatea de a transpira. Și toată lumea, da, transpira, era cald, eu n-aveam nicio treabă vara. Teoretic, da, mă bucuram că nu eram toată transpirată, dar să știți că eu am simțit asta la toate nivelurile, da, imunitate, tot, și aspectul pielii și tot cum s-a dus în jos. Practic, este mega important procesul de transpirație, da? De-aia sauna și are rolul ei, deci faceți legătura dintre lucrurile astea.
Glanda tiroidă afectează capacitatea organismului de a transpira, determinând fie o transpirație prea abundentă, fie o transpirație insuficientă. Lipsa exercițiului fizic și activitatea fizică scăzută sunt alte motive ale faptului că oamenii nu transpiră suficient de mult. Consultați secțiunea Obiceiuri sănătoase de la capitolul 9 și parcurgeți secțiunile despre tratamentul prin împachetări în cearșafuri reci și fracționarea pielii deshidratate. Acestea sunt doar două modalități de optimizare a procesului de eliminare prin piele. Dieta formată din alimente crude, proaspete, este la fel de importantă pentru menținerea sănătății pielei, ca și pentru menținerea sănătății oricărei celule. Dacă pielea începe să se lase, da, prolaps, sau face cute, riduri, nu înseamnă că fenomenul este provocat de îmbătrânire. Este un semnal de epuizare celulară la nivel cutanat. Dragilor, să știți că, practic, în momentul în care vorbim de piele, vorbim de toate țesuturile conjunctive. Inclusiv plămânii pe interior au tot un fel de strat de piele. Organele sunt îmbrăcate în piele. Da? Și gândiți-vă că omul cu gradul, nu mai știu ce grad de arsură, moare. Chiar dacă toate organele interne sunt intacte, prin faptul că se pierde, da, o mare parte din piele, ca să vedeți cât de important este acest organ, omul moare. Pielea este mega, mega importantă. Pielea ar trebui să fie, nu în zadar, în baie, să pune oglindă. Da? În fiecare dimineață când te duci, verifici cum îți arată pielea. Și poți să-ți dai seama de cum arăți pe interior. De-aia, după orice deparazitare și detox, unul din lucrurile pe care toată lumea, și eu inclusiv, da, le semnalez, aspectul pielei. Da? Este mai elastic, arată mai bine, mai plăcut, da, se curăță la nivel profund, pentru că se regenerează. Deci gândiți-vă că fix așa cum pielea pe exterior o vedeți, fix așa există și din interior. Și de-aia îmi place foarte mult Metapower, pentru că practic face o curățenie pe interior și are cele 9 tipuri de colagen care susțin toate tipurile de țesuturi conjunctive, da? Nu doar să arăți frumos pe exterior. Creierul inclusiv consumă foarte mult resurse, printre care și 2 tipuri de colagen sunt mega importante pentru creier. Da? Articulațiile și așa mai departe. Trebuie să vă îngrijiți pielea așa cum îngrijiți orice alt organ. Rețineți că tiroida și ficatul sunt în relație directă cu pielea. Prin urmare, detoxificați ficatul și mențineți funcționarea corectă a glandelor endocrine, în special în cazul ăsta tiroidei. Recurgeți la analiza temperaturii bazale, vezi din anexa A, pentru a determina cu precizie cum funcționează tiroida. Bucurați-vă de o piele sănătoasă. Pe măsură ce parcurgeți procesul de detoxificare și de regenerare, întregul organism va fi recunoscător și vă va răsplăti, oferindu-vă o sănătate robustă. Am ajutat persoane de 80-90 de ani să-și redobândească vitalitatea, sănătatea, tonusul pielei și să scape de riduri. Organismul uman este o mașinărie inteligentă, minunată. Aveți grijă de propriul organism, pentru că el este vehiculul pe care îl aveți la dispoziție în cursul șederii voastre pe pământ. Și eu vă spun că acum de sărbători am mâncat nu ceea ce mănânc în mod normal și eu văd asta în oglindă. Da? De la faptul că pielea este mai umflată, da? Și ochii cumva dimineața îi simt mai pufoși, da? Adică nu există tonifierea aia, până la starea generală. Da? Deci sunt excepțiile, alta când avem un stil de viață, mai ales când vine omul și spune că am și boala aia, și boala aia, și boala aia, și boala aia. Tu n-ai o grămadă de boli. Da? Există și un doctor Cezar, cred că îi spune, îmi place de tipul ăsta. N-ai tu toate bolile astea, tu ai o singură problemă. Stilul nesănătos de viață. Exact. În momentul în care începem să avem grijă de noi, celelalte lucruri se reechilibrează. Și apropo, o carte foarte faină pe subiectul ăsta, Lifespan. De ce îmbătrânim? Da? Și cum să nu o mai facem. O să încerc să includ în bootcamp-ul ăsta energetic și informații de aici. Sunt așa de multe, nu știu de unde să încep. Mai există aici un chenar. Greutatea excesiv de scăzută. Mulți oameni suferă de subponderalitate datorită unei digestii defectuoase și slabe, adică unor probleme pancreatice și malabsorpții în tractul digestiv. Dacă organismul nu reușește să descompună corect alimentele și să le transforme în materiale de construcție și în combustibil, sau dacă tractul gastrointestinal se colmatează, împiedicând astfel absorpția corectă a substanțelor nutritive, organismul va muri prin înfometare. Chiar și în cazul tulburărilor hipotiroidiene, care în mod normal este de așteptat o creștere în greutate, dacă persoana respectivă suferă de pancreas și are tractul digestiv încărcat, ea va deveni subponderală în ciuda activității scăzute a tiroidii.
Uneori, corectarea acestor stări presupune eforturi îndelungate care pot dura și ani. Totuși, călătoria pentru redobândirea sănătății merită orice efort. Numeroase persoane, uneori chiar medici, asociază starea subponderală, adică are prea puțin, da? Lumea care vrea să se îngrașe, toată lumea se împarte în două, ăia care vor să se îngrașe și ăia care vor să slăbească. Deci, chiar medici asociază asta cu degradarea fizică, compromițându-și astfel propria sănătate sau pe cea a pacienților lor, consumând sau recomandând consumul anumitor alimente pentru a câștiga câteva kilograme în plus. În acest caz, cele mai recomandate tipuri de alimente sunt grăsimi provenind din produse lactate și cereale. Din cauza naturilor acide și congestive, aceste alimente vor provoca însă intensificarea procesului de epuizare celulară. Când o persoană trece prin programul de detoxificare și începe să slăbească, una dintre primele și cele mai importante întrebări pe care și le va pune este următoarea. De ce slăbesc dacă, prin intermediul acestor alimente crude, proaspete, îi furnizez organismul mai multe substanțe nutritive și aminoacizi superiori? Un răspuns este că fortificându-se și însănătoșindu-se, organismul va începe să elimine toxinele și celulele slăbite pe care le-a acumulat în interiorul său, făcând astfel loc celulelor noi sănătoase să se dezvolte. În cursul procesului de detoxificare puteți constata o subțiere a unghiilor, pielii, mușchilor, mai ales dacă aceste țesuturi sunt mult prea slăbite pentru ca organismul să le fortifice. Nu vă neliniștiți, ele se vor reface. Este adevărat, nu vor mai fi ca înainte, ci mult mai rezistente și mai sănătoase. Și pentru cei care sunteți pe grupul de soluții naturale, am și un Zoom, se numește Crize de vindecare. Puteți să-l ascultați și acolo pot apărea diverse crize de vindecare. Hai să văd dacă intru în... Da. Modulul 5.10. Gândurile, emoțiile și celulele. Aici e partea mea preferată. Până în acest moment am dezbătut pe larg tema impactului și a efectelor pe care le exercită asupra organismului diverse produse alimentare și toxine pe care le consumați. Vă propun să studiem acum procesele subtile care afectează viața și organismul și care pot cauza boala. Cele două instrumente puternice pe care le folosește omul pentru a-și crea propriile experiențe în cursul trecerii prin lumea materială sunt gândurile și sentimentele, adică practic ceea ce experimentăm și ceea ce gândim, concluziile pe care le tragem în urma experiențelor. Corpul fizic este doar o cochilie de lut, da? Din pământ am fost luați și acolo ne întoarcem. Și suportul material al conștiinței în călătoria noastră pe acest pământ. Ar fi imposibil să creați evenimentele care se petrec în viața dumneavoastră dacă nu ar exista procesele de gândire care permit imaginației să creeze succesiunea evenimentelor prin care vă doriți să treceți. Totuși, în absența sentimentelor, da, emoții, nu ar exista nici dorința de a crea. Deoarece mentalul asociază imagini din trecut și din prezent pentru a făuri viitorul. Emoțiile sunt cele care determină manifestarea acestor proiecții mentale în plan material. Cu cât sunt mai puternic sentimentele pe care le nutriți în privința unei idei sau unei imagini, cu atât devine mai probabil că veți trăi în realitate acea experiență, indiferent care va fi natura ei. Dacă la aceste două aspecte creative veți adăuga ego-ul, care este simțul individualității, va rezulta structura scenei care se numește viața. Gândurile și sentimentele pot conlucra în folosul nostru, adică în sens pozitiv, sau împotriva noastră, adică negativ, controlându-ne și înrobindu-ne. Vă sugerez să vă puneți gândurile și sentimentele în slujba evoluției personale și să le dedicați revitalizării. Nu uitați, mentalul lucrează prin imagini, proiecție, da? Ceea ce vă imaginați devine realitate la un nivel sau la altul. Știți, există și o lege, da? Micro și macrocosmosul. Tot ce se întâmplă la nivel micro, da? Atomic, și asta puteți să urmăriți și în voi. Ceea ce se întâmplă la nivel celular se va manifesta și în exterior. Faptul că începi să îți faci patul de dimineață, la mine azi nu-i făcut, că am început Zoom-ul și s-a trezit femeia, care doarme cu noi încă, știu, la 7 ani. Mai trimitem uneori, da, și pe la bunici. Faptul că îți faci patul în fiecare dimineață și există o carte, cred că așa se numește, Fă-ți patul, e scrisă de un general, admiral în armată și explică atât de fain cum practic începi să-ți organizezi viața prin niște obiceiuri din astea mici, atomic habits, făcând curățenie într-un anumit domeniu,
că îți speli chiuveta, că speli WC-ul, că speli vasele, la nivel cuantic existențial începe să se curățe și în alte părți. Da? Făcându-ți patul sau organizându-ți biroul, care la mine arată ca o bombă atomică creativă, de cele mai multe ori și tot încerc să le organizez, o să observați că începe să se organizeze mintea. Da, din haos, din tot, da, îmi iau părțile creative, că așa sunt eu, cu mintea în toate părțile, dar am nevoie de structură. Deci, pur și simplu experimentați, faceți timp de o lună, în fiecare zi, ordine sau organizare într-o anumită, nu știu, însertarele la bucătărie sau de la baie. Eu, spre exemplu, sunt obsedată cu, de la mine însertare trebuie, pe masă poate să fie haos, dar însertare trebuie să fie tot organizat și o să vedeți cum vor începe să se structureze și să organizeze anumite gânduri, idei, concepții din viață, relaționare, nu contează. Unde aveți nevoie, acolo se va duce acea energie ca răsplată. Apropo de energie, da? Unde investim? Unii atât de tare investesc să facă ordine la alții în viață. Îți zic eu ce trebuie să faci, control se numește. De ce? Pentru că le este prea frică să stea să uite cei la ei insertare. Apropo, în bootcamp-ul ăsta energetic o să vorbesc despre cum să zic, stările pe care le trăim în viața asta, despre ciclitatea lor, da? Și trebuie să unele valuri sunt așa mari, da? Unde? Da? Altele sunt scurte și rapide, altele sunt mai lungi. Fiecare om are un ritm al său și în momentul în care începi să deslușești și să înțelegi care ți-e ritmul, o să vedeți cum, da, la nivel cuantic, există deja și biologie cuantică, nu doar fizică cuantică, la nivel cuantic, intrați în ritmul vostru sănătos, normal, ritmul cu care ați venit, da, sufletului vostru și o să vedeți că nu mai trebuie să controlați lucrurile. Veți merge așa, ușor. Dar despre asta o să discut. Haideți că m-am dus cu vaca la arat, cu Alice. Bun. Deci, ceea ce vă imaginați devine realitate la nivel sau altul, ceea ce faceți la nivel micro va deveni realitate la nivel și macro. De aceea, este mai sănătos să transformați acest proces într-unul benefic. Imaginați-vă că sunteți sănătoși și plini de vitalitate. Din acest moment vor intra în scenă emoțiile. Fiți fericiți numai la gândul vieții noi pe care vă așteaptă, o viață plină de vibrații, da? Unde? Pozitive și de vitalitate. Citiți și înconjurați-vă de cărți și de informații despre hrană naturală și detoxifiere și despre modul în care gândim. Joe Dispenza, Bruce Lipton, sunt mulți medici, Gabor Mate, David Sinclair, sunt mulți care arată, da, legătura asta cuantică. Este vital ca noi, ca suflete, să înțelegem cum este alcătuit și cum funcționează corpul material, fiindcă el este mijlocul de transport care ne poartă în călătoria noastră de creație și trebuie să învățați cum să folosiți corpul pentru a atinge stare maximă de bine. Ceea ce creați la nivel mental și emoțional vă va oferi experiența vieții. Dacă te uiți la viața ta dreapta-stânga și nu-ți place ce experimentezi, gândește ce ingrediente folosești. Care este starea de sănătate fizică și mentală? Ce gândești? Ce proiectezi? Adevărata sănătate și vitalitate se ating în cele două corpuri, și mentalul și emoționalul, într-o relație de armonie. Și prima lecție pe care o să țin în bootcamp-ul ăsta energetic va fi fix despre asta. Întinzi masa mare și începi să aduni toate părțile din tine acolo la ședință de familie, în care stă și furia, mama ei de furie și înțelegi cât de mult a slujit și cât de fain a fost, da, că te-a apărat. Aduni acolo și disperarea și pe anxietate o pui la masă, o pui și pe partea aia care e fricoasă din tine, pui câteva scaune pentru părțile care nici nu știi că există în tine și le dai voie să se manifeste. Adică măcar să faci cunoștință cu tine, cu realitatea. Și după care o să mergem și în alte domenii. Deci, fiecare dintre corpurile noastre influențează pe celălalt. Fix așa cum fizicul, da? Dacă am călcat până în străchini și am mâncat acum de sărbători, nu neapărat ceea ce mănânc eu, la nivel fizic, asta îmi va afecta și modul meu cognitiv, da? Gândești mai în ceață, nu ești atât de, știi, sharp, cum crystal sharp, dar uleiurile ajută până la un anumit punct, pentru că ele au și vibrație, și energie, și informație, și de toate, dar dacă sunt conectată cu mine, eu știu cum funcționez când am grijă de mine, ce mănânc, cum mă hidratez și cum funcționez când nu fac lucrul ăsta. Dar asta doar prin conexie. Deci
Și fix așa cum fizicul poate influența emoționalul, da, mentalul, fix așa și invers funcționează lucrurile. Dacă nu poți din partea asta, începe măcar din partea aia și lucrează la a proiecta lucruri bune, care aduc energie. Nu mai sta în gândurile alea care te seacă și te consumă și stai pe adrenalină și pe cortizol. Da? Știți, când corpul spune nu, de Gabor Mate, superbă cartea. Sentimentele, mai ales cele negative, furie, ură, invidie, gelozie, pot afecta și îmbolnăvi corpul fizic, provocând numeroase tulburări și dezechilibre. Atenție, când spun că invităm pe toți la masă, asta nu înseamnă că unul trebuie să controleze. Da, eu, uite, simt furie și gata, nu mai percep nimic decât furie. Și o să explicăm de unde vine asta. Din, cum să zic, imaturitate emoțională, pentru că un copil, când e foame, un bebeluș, gata, toată lumea s-a terminat, el urlă din toți plămânii sau, mă rog, ceva îl incomodează. El nu știe să facă diferența între, băi, mi-e foame, dar în rest totul e bine. Da? Și o să vorbesc despre cum putem să ne maturizăm în a percepe corect realitatea. Da? Aici vă dau numai așa sneak peek-uri. Va fi un grup aparte pe Facebook. Bun. Sentimentele, practic, sunt stocate la nivelul organelor. Și știți, organul furiei este ficatul. Organul fricii sunt rinichii. Și de ce? Adică, hai să și înțelegem asta. Când vă spun despre lucrurile astea, eu nu vă spun despre... să mă mănâncă nasul. Să fac chef sau că ce era acolo. Eu nu vă spun de niște chestii conceptuale. Sunt lucruri fiziologice, biologice. Adică, în momentul în care ți-e frică, vei produce foarte multă adrenalină, pentru că sau să fugi sau să lupți. Sau pe termen lung, da, cortizolul, stresul ăla pe termen lung. Iar asta ce fac? Suprarenalele. Suprarenalele produc, da? Nu zadarele mai spune și glandele stresului. Ele stau călare pe rinic, suprarenalele, deasupra rinichilor. Automat, care este organul care va fi secat? Da? Din punct de vedere energetic, rinichii. Deci când spun că organul fricii e rinichiul, nu spun o poveste. Este medicină, biologie, fiziologie, chimie, fizică, ce vrei tu. Și fix așa cum furia. Ficatul, de ce organul? Pentru că în momentul în care ne înfuriem avem nevoie de putere, furia vine din mult testosteron și avem nevoie de multă glucoză, energie pură, ca să putem să facem față la ceva care ne simțim noi că ne amenință. Și atunci ficatul va trage maxim în momentul ăla să producă foarte multă glucoză. Hashtag diabet și așa mai departe. Deja aici am zoom-ul despre MetaPower în care ai explicat de ce unii pe stres fac diabet și alții nu și ce se întâmplă, da, în celulă și în corp. Deci e logic, testosteronul ridicat pe termen lung, fierea va afecta și se duce omul, da, și îi scoate medicul fierea și după care, dacă e bărbat, are probleme cu prostata. Toate sunt atât de legate și noi încercăm să ne, în loc să înțelegem că suntem atât de complexi, suntem amazing, da? Wow, fantasmagoric creați și trebuie să ne vedem ca un tot întreg. Ce facem? Endocrinolog, psiholog, nutrițiolog, diabetolog, cardiolog, o grămadă de ologi în jurul nostru care încearcă să ne fixeze pe bucățele, în loc să înțeleagă că suntem un tot întreg. Iar cel mai important din acest tot întreg este sufletul. Și până când nu ne conectăm cu acea frecvență spirituală din noi, cu Dumnezeu, care este prezent în noi prin Duhul Lui, și până când acea prezență, vibrație, nu va deveni în armonie cu tot ce Dumnezeu a creat în jur, nu avem cum să experimentăm viața frumos. Da, tot va fi o experiență, dar parcă n-ai vrea să trăiești iadul de pe acum, nu? Mai bine să trăiești raiul. Bun. Revenind. Deci, aceste emoții blochează funcționarea corectă a pancreasului, digestie, împiedică împlinirea altor funcții endocrine. Totul este chimie, dragilor. Există și carte. O să râs, totul e chimie, așa îi spune. Foarte faină. Dar știți, noi putem produce aproximativ 1300 de substanțe. Noi avem farmacia noastră internă. Iar asta este dictat prin modul în care gândim și glandele. Tot sistemul endocrin. Și digestia, și constipația, și totul în organismul ăsta este dictat de chimia ta proprie.
da? De tot ce înseamnă sănătatea endocrină. Emoțiile pot produce o blocare la nivel mental, afectându-ne capacitatea de a înțelege, a gândi sau a lua decizii corecte. Și v-am explicat, pe adrenalină și pe cortizol nu se oxigenează creierul, se oxigenează mâinile, picioarele și respirația, să o rup la fugă sau, mă rog, ce vrei să faci. Și mai ales pot bloca centrii afectivi sau sufletești. Imediat ce se închide centrul inimii, capacitatea de vindecare scade radical până într-atât încât efectul inevitabil va fi moartea. Nu știu dacă vă amintiți, străbunicii noștri, bunicii, aveau o vorbă: a murit de inimă rea. Infarctul, practic. A murit de inimă rea. Adică tot a pus prea mult la suflet, da? La inimă, la corazon. Apropo, avem și timusul aici, un organ imunitar. Că tot ce înseamnă stres și prea stăm acolo, ne scade și imunitatea. Dar stați că e multă informație. Adunându-ne înapoi. Lucru pe care o să vreau să-l fac, sper eu, miercuri asta, pe grupul de soluții naturale, o să intrăm prin 4 corpuri: fizic, mental, emoțional, spiritual. O să intrăm prin cei 4 percepții pe care le avem, da? Ochi, adică văzul, mirosul, gustul, pipăitul. O să trecem prin puțin, așa sper eu, un pic la nivel cuantic. Atomul e proton, neutron, electron, foton. Și cum putem să ne conectăm în toate 4 astea realități și să ne găsim frecvența. E mega important. Practic, eu cred că noi suferim de o disonanță pentru că nu mai suntem conectați cu noi înșine, cu realitatea, cu ceea ce e noi, cu ceea ce gândim, da? Și cum putem să reverse, da? Adică, practic, să ne reconectăm. Dar e mega important să înțelegem. Și apropo, cum putem să ne ridicăm câmpul electric? Câmpul magnetic. Creierul, dar nu vreau să vă fac spoiler, el practic necesitează electricitate, da? Sinapse, ca un curent electric. Inima este câmpul magnetic și există Heart Center Institute, un institut întreg a inimii, în care primele pagini, cred că există și site-ul Heart Center Institute, cred că îi spune, și o să vedeți primele pagini și cele mai multe articole sunt pe a explica oamenilor câmpul magnetic a inimii, măsurabil, da? Pentru că sunt foarte mulți medici, oameni de știință, este mult mai mare decât câmpul electric a creierului. Măsurabil. Și ori de câte ori sunt emoții care ne închidem, practic câmpul magnetic îl scădem din câmpul magnetic. Și atunci vin tot felul de paraziți, tot felul de relații toxice. De ce? Pentru că câmpul tău magnetic a scăzut. Și o să explic și cum putem să ne ridicăm câmpul magnetic, câmpul electric și celelalte câmpuri, că nu suntem doar electric și magnetic. Bun, revenind. Printre bolnavii de cancer pe care nu i-am putut ajuta se numără persoane care, dintr-un motiv sau altul, aveau centrul inimii blocat. Și asta nu sunt povești. Revin, da? Timusul, inima, funcția. Și o să vorbesc despre unul din lucrurile pe care cu desăvârșire l-am pierdut, decât probabil foarte puțin îl mai au. Eu cel puțin a trebuit să lucrez foarte mult. Cum deblocăm lucrurile? Și vă spun un singur cuvânt: pauza. Până când nu simți pauza inimii, pauza respirației, pauza, a te opri din tot și nu fac nimic. A face nimicul. Și diferența dintre astea două. Și uite, așa ușor începem să deblocăm centrul inimii, centrul respirator, centrul cognitiv, da, toate centrele pe care le simțiți. Bun. Deci, aveau centrul inimii blocat și care nu reușeau să-și deschidă sufletul către iubire. Eu aici mai adaug de la mine iertare, acceptare, compasiune, empatie. Da, aia sănătoasă, da? Toate lucrurile astea puteți să le duceți și într-o extremă și în alta. La unele persoane, această problemă este complexă și foarte adânc înrădăcinată, mai ales dacă și mama, și bunica, și străbunica, tata, bunicul, străbunicul au fost într-un anumit tipar, într-o anumită energie. Acolo, practic, trebuie să rupi pentru 3-4 generații în spate tiparele, da? Să creezi un om nou. Dar nu e imposibil, da? E important să avem instrumentele și asta sper în bootcamp-ul energetic, să oferim instrumentele și din punct de vedere fizic. O să vă oferim instrumente, spre exemplu, hidratarea,
care ajută la deblocare absolut la toate centrele și pe toate nivelele, până la multe alte lucruri, obiceiuri din asta pe care puteți să le faceți în fiecare zi, 5, 10, 15 minute, dar care vă vor schimba viața radical. Bun. În acest punct intervine influența benefică a meditației și rugăciunii personale făcute cu sinceritate și ajută consilierea spirituală. Fiecare ar trebui să se bucure de viață, acceptând-o așa cum este. De-aia facem primul Zoom facem masa și invităm toate părțile, da? Tot ce există, acceptăm. Nu înseamnă că trebuie să stăm în starea aia, dar trebuie acceptate. Studiați natura, înconjurați-vă de plante, de flori, fiindcă ele au o imensă putere vindecătoare. Apropo, eu am râs și am fost fascinată, există o întreagă mișcare, înregistrează cântatul plantelor sau ciupercilor. Practic, se leagă niște senzori de ciuperci și fiecare frecvență pe care o emit e transformată în sunet. Să vedeți cât de frumos cântă plantele, copacii, ciupercile. Deci wow, e out of this world. Efectiv zici că nu-i din lumea asta. Da? Așa, înapoi, Silvia, nu ne ducem. Natura ne îmbrățișează cu efluvii. Ok. Natura ne îmbrățișează cu efluvii de iubire. Dacă reușim să ne debarasăm de trecut, ne vom bucura de fiecare clipă care ne-a fost dată așa cum este ea. Și o să explic semnificația ebraică a cuvântului recunoștință. De ce e ebraică? Pentru că nu toată lumea știe chineză, japoneză sau rusă. Da? Sunt câteva limbi din astea foarte adânci, profunde, dar în ebraică a fost scrisă Biblia. Da? Prima carte și cea mai veche înregistrată ever. Și ce înseamnă a recunoaște? Renunțați la ură, furie și la idei fixe. Lăsați-le în seama lui Dumnezeu. O vorbă veche pe care îmi place să o folosesc spune așa: lasă-te în voia lui Dumnezeu. Da? Și Cristela Giurgescu are un Zoom. Treaba mea, treaba lui sau treaba lui Dumnezeu? Dacă nu-i treaba mea, dacă e treaba lui Dumnezeu sau lui ălălalt, nu mă bag. Da? Iubirea, fericirea, bucuria, sănătatea, controlul mental țin inima deschisă. Nefericire, depresie, disperare, mânie, gelozie, furie, invidia, stări negative închid sau mențin închis centrul inimii. Gândurile trebuie ghidate și controlate în permanență, adică veghea, starea de conștiință. Se spune că gândurile sunt un sclav extraordinar, dar un prost stăpân. Ba chiar un stăpân care poate distruge. Și, apropo, o chestie foarte importantă, nu ne place schimbarea. Da? În momentul în care vine ceva ce nu știm, mintea nu știe să proiecteze, mai ales, uitați-vă, a fost pandemia, după care războiul, efectiv ne închidem. Ne închidem și asta este o stare periculoasă, pentru că într-o stare închisă, da, celula, cum știți, am vorbit, o celulă egoistă, ea nu mai primește și nici nu mai oferă. Și asta înseamnă că it's a matter of time, adică depinde cât rezistă, dar inevitabil moare. Pentru că nu primește și nu poate să ofere. Cred că ar trebui conștiința și prezența întotdeauna în primul rând, să ne concentrăm spre a rămâne deschiși. Inclusiv când punem la masă toate porțile din noi. Procesul gândirii, mai precis gândurile, ne împiedică să ne bucurăm de clipa prezentă, de eternul acum. Prezentul este veșnic, cu ghilimele de rigoare, pentru că este continuu acum. Viitorul nu este, trecutul nu este. Doar prezentul există cu adevărat. După cum mai este și el denumit, dar în engleză îmi place, it's a present. Yesterday, din Kung Fu Panda, yesterday is history, tomorrow is a mystery, but today is real, ceva de genul, that's why it's called present. Da? Present poate fi interpretat și cadou. Vă mai aduceți aminte când în copilărie aveați sentimentul că prezentul nu se va sfârși niciodată? Da? Mama, încă un pic, mă mai joc. Erau zile în care timpul se dilata, zile pline de bucurie, joc, plăcere, nu-ți dădeai seama. Care timp? Nu puteai să definești timpul. Pur și simplu, încă un pic, mă mai joc un pic. Adică nu aveam o conștiință antrenată în a compartimenta lucrurile.
Mintea unui copil de 3 ani este diferită de mintea unui copil de 5 ani sau de 7 ani. Asta nu înseamnă că i s-a luat mintea și s-a dat alta. Pur și simplu se dezvoltă și începe să perceapă alte lucruri. Și aici e vorba despre percepție. Cum percepem trecutul, prezentul și viitorul. Pe măsură ce ați crescut, acele momente nealterate de constrângeri temporale s-au pierdut. Constrângerea. N-am timp. N-ați auzit cât de multă lume zice n-am timp. Mie mi-a trebuit foarte mulți ani să mă educ, să scap de parazitul ăsta verbal, n-am timp. Păi dacă tu proiectezi că n-ai timp, nu o să ai timp. Timpul există. Tot timpul există. Eu aleg cum îl investesc. Da? Apropo de energie, scrolluind pe Facebook, îl sponsorizez pe Zuckerberg și Doamne ajută, să fie el sănătos, că uite, datorită lui avem live-urile pe Facebook. Dar ideea este de energie. Dacă spui că n-am timp, clar că nu o să ai. Dar tu ești cel care alegi unde investești această valută numită timp. Resursă. Banii sunt o resursă, timpul este o resursă, cunoștințele sunt o resursă, totul este resursă și totul este energie. Practic, odată ce devenim robii constrângerilor temporale, devenim robii gândurilor, frământărilor și a dorințelor. Da? Depresia. Realitatea nu se pupă cu ce e în capul meu, cum ar trebui să fie. Tadam! Bine, frica de trecut, anxietatea de viitor, dar asta este o altă discuție. Stilul de predare din majoritatea școlilor, sistemului nostru de învățământ promovează concurența, limitează libertatea de gândire, la fel cum lumea dominată de posesiuni materiale care ne constrânge libertatea și fericirea. Vai, și o să am una din zile, va fi despre mulțumesc. Și adâncimea cuvântului a recunoaște. Și cât de multe lucruri am adunat în jurul nostru pentru care nu suntem suficient de recunoscători. De aia suntem în deficit universal, energetic. Suntem cu datorii fantasmagorice. Avem mult prea mult decât ne trebuie, de cele mai multe ori. Și dacă nu-ți faci temele de casă, să dai cu mulțumire și ce înseamnă recunoștința, simți că nu mai ai putere, nu mai ai energie. Și unde-i, frate? De ce la 20 de ani nu dormeam cu nopțile? Băi, și aveam energie. Acum, la 10:30 m-am pus în pat. Bun. Apropo, ascultați pe Sir, a primit și titlul de cavaler, Sir, ceva de genul Marea Britaniei. Ken Robinson, cred că îi spune, o să pun încă o dată, despre Paradigm of Education. Școlarizarea e unul dintre, în fine, cele mai care poate să se întâmple la mintea unui copil. Bun, aceste circumstanțe au diminuat puterea noastră de conștientizare și capacitatea noastră de a-L cunoaște pe Dumnezeu, sursa adevăratei vitalități, fericiri, împliniri și succes. Acolo este sursa. Detoxificând corpul fizic, puteți declanșa o serie de evenimente care vă vor permite să vă purificați și să reluați controlul asupra proceselor mentale, sufletești, emoționale. În timpul programului de detoxificare puteți susține schimbarea, permițând tiparelor vechi de gândire și sufletești să iasă la suprafață pentru a vă elibera din ele și a le uita. Există câteva metode care pot să vă ajute să faceți acest lucru și în bootcamp-ul energetic despre asta o să vorbesc. 1. Începeți prin a conștientiza și controla gândurile. Distanțați-vă de gânduri și încercați să le priviți cu detașarea unui observator. Detașați-vă de concluziile pe care le-ați putut trage în urma procesului de gândire și de ce cred sau simt cei din jur. Educarea. Nu vă mai cramponați de gânduri. Lăsați-le pe toate în voia lui Dumnezeu, a vântului, a spiritului, a ce vrei tu. Adică în voia acelui lucru în care credeți. Eliberați-vă de toate gândurile și sentimentele negative care vă țin încătușați. Eliberându-vă de ele, veți permite puternicei forțe de vindecare să circule liber prin corpul mental, emoțional, fizic, aducând cu sine o vibrație și o conștientizare de sine indescriptibil și rare. Bucurați-vă de viață, clipă de clipă, acordați-vă libertatea de a evolua și de a trăi experiențe benefice. Zdrobiți lanțurile vechilor condiționări mentale, afective și deveniți persoane care vibrează de sănătate și treceți imediat la fapte. La sfârșit o să vă dau și un exercițiu practic, că nu vreau să vă las așa, că e super fain subiectul ăsta. Ce mi se pare interesant, să urmăresc sincronicitatea universului. Când lași lucrurile să decurgă de la sine, sincer, eu, de câte ori am citit cartea, eu am și uitat la ce capitol și ce se vorbește, dar fix astăzi,
făceam programul, adică de câteva luni COC programul pentru 2023, dar astăzi, în mod special, de dimineață am vorbit cu liderii din echipă că pregătesc acest bootcamp energetic și mi se pare fantastic în ultima perioadă și cărțile care au venit și fix astăzi, uitați la ce subiect am ajuns. De asta zic, că în momentul în care îți prinzi vibrația și ritmul tău propriu pe care Dumnezeu ți l-a creat, o să vezi cum toate lucrurile așa se aliniază perfect. Fără să controlezi, fără să te scremi tu, da? Acum, glandile, emoțiile și sănătatea. Este important de remarcat faptul că, prin dezechilibru sistemului endocrin, întreg organismul va fi destabilizat. Acest lucru este valabil mai ales în cazul triadei formate din glanda hipofiză, tiroida și suprarenalele. Dacă tiroida este hipoactivă, scade capacitatea de utilizare a calciului de către organism, ați auzit, am spus de atâtea ori, acest fapt poate atrage după sine apariția unor stări depresive diverse, de la formele cel mai ușoare până la forme cronice. Dacă glandele suprarenale sunt hipoactive, veți fi invadat de stări de angoase în toate formele posibile. Reacțiile organismului se pot manifesta sub diverse forme, de la timiditate, introvertire, până la teamă, neîncredere, frământare, anxietate, atacuri de anxietate, frică paralizantă și dorința de izolare de lume. Tulburările bipolare, schizofrenia și alte stări asemănătoare sunt toate manifestări ale disfuncțiilor endocrine menționate anterior, deoarece ele afectează nivelul de calciu, serotonină, neurotransmițători, dopamină, bla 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 bla, m-ați auzit de atâtea ori și rând atâția hormoni, e chimie, da? Și noi o producem. Din acest motiv este atât de important sănătatea corpului fizic pentru corpul nostru mental și corpul emoțional. Cele trei corpuri sunt interconectate într-asemenea măsură încât sunt resimțite ca expresia unui singur corp unitar. Rezumat. Însușiți-vă secretele care vor conduce corpul fizic, activitatea mentală și sentimentele către sănătatea vibrantă. Apropo de fiecare are vibrația lui, frecvența lui, unda lui. Acordați atenția care li se cuvine acestor instrumente sau corpuri. Sunt instrumente de expresie a personalității atâta timp cât individul este în trecere prin această lume. Dragilor, măcar 3 întrebări 2023. Așa, 23 cu 3 întrebări. De unde vin? Ce fac aici? De ce trăiesc? Care e chemarea mea? Și unde plec după moarte? Dacă vă răspundeți la asta 3 în 2023, sunteți cei mai tari. Mie mi-a trebuit vreo 30 de ani și încă răspund la aceste întrebări. Este extraordinar. Astea 3 întrebări. Adică încercați să înțelegeți, corpul fizic avem nevoie de el. Eu sincer m-am bătut joc de el. Întotdeauna și încă am momente când îl văd ca un rob netrebnic. Că vezi, domnule, eu aș vrea să lucrez 24 din 24 de ore, dar corpul ăsta fizic, truda lui de corp nu mă duce. Nesimțitul, cum poate să-ți fie somn? Da? Deci corpul fizic e transportul prin viața asta. Trebuie să avem grijă de el. Dar nu la el se limitează totul. Că îl îmbraci cu un tricou, nu știu ce tricou ăsta, în fine, ceva de sport. Sau că îl îmbraci cu nu știu ce firmă ce firme sunt din astea scumpe. Gucci, Prada, Dior, am auzit. N-am din astea, dar am auzit de ele. Corpul, cum să zic, pentru sufletul tău nu este atât de important. Pentru chemarea lui divină. Dacă este mega important, dar măcar să înțelegi de ce faci. Există niște limite sănătoase și există mofturi. Ei, când știi care este limita și de ce îți dorești un moft și știi să faci diferența dintre astea două, este extraordinar. Înseamnă că trăiești o viață prezentă. Asta nu înseamnă că am ceva cu firmele scumpe. Nu, de obicei, dacă o haină este scumpă, este și de calitate și ține mult mai mult. Nu despre asta acum discut. Dar nu poți să-ți vezi scopul trăirii doar să îmbraci țoalele cele mai bune și să umbli cu mașinile cele mai tari și să ai poșetă nu știu de care și pantofi de nu știu ce. Viața e mai mult decât atât. De ce ai venit aici? De unde? Da? Cine te-a creat? Care e chemarea? De ce ești aici? Și unde pleci? Și încearcă să înțelegi că trebuie să lucrezi pe toate nivelurile. Nu doar fizic, ci și mental și emoțional. Da? Să fulfill. Detoxificați și purificați corpul, pregătiți-vă, da, în martie, tot grupul de parazitare și detox, alungați toate sentimentele și înlocuiți-le cu iubire. Asta o să facem în februarie.
ca să pregătim corpul mental pentru toate schimbările fiziologice prin care va trece. Depășiți-vă barierele mentale care vă țin încătușați și treceți în lumea unde nu contează decât clipa prezentă. Azi m-am dus la alergat și la un moment dat am văzut un pom. Efectiv m-a chemat să mă cațăr în el. Eu, aia de 40 de ani adult, n-am timp să mă cațăr în pom, da? Copilărie. Așa mi-am amintit de până când veți fi ca niște copii, nu veți intra în împărăția cerurilor. Și m-am urcat în pom. Mamă, ce frumos răsare soarele din pom. Mi-am amintit de momentul ăla de copilărie în care nu există timp, nu există frici. Doar existi. Fiți voi înșivă, nu gândurile voastre, nu proiecțiile, nu ce zice unul sau altul. Folosiți-vă capacitățile mentale doar pentru a crea ceea ce aveți nevoie, nu ceea ce credeți că vă doriți. Aș putea pe fiecare propoziție să vorbesc mult și bine, pe fiecare emoție, dar hai să vă dau și un instrument ca să vă fac așa un pic de poftă despre ce va fi bootcamp-ul ăsta energetic. Uite, Adriana, când încep ziua cu patul făcut, reușesc să fac mai multe și în alte zile când patul nu e făcut. Exact, pur și simplu experimentați. Dedicați-vă timp de o lună să faceți curățenie sau să organizați ceva într-un colț anume. Da? Dar cu mintea acolo unde trebuie. O să vedeți și răspunsurile vor veni așa, dar nu fac spoilere. Bun. Despre cum invităm pe toată lumea la masă, toate părțile din noi, asta va fi un zoom aparte din bootcamp-ul energetic din februarie. Dacă vreți un bootcamp energetic, scrieți acolo, vreau energie, da? Sau vreau un bootcamp energetic și o să puteți să scrieți și la Baisilia și o să fiți anunțați în momentul în care grupul va fi inițiat. Acum, până data viitoare, apropo de părțile alea care vin, noi atât de tare, odată am fost învățați să fim într-un anumit fel. Întotdeauna trebuie să fii pe cal, întotdeauna trebuie să fii tare, nu există nu pot, nu există nu vreau, dar așa am fost educată. Nu există nu pot, nu există nu vreau. Dacă nu vrei, te obligăm, dacă nu poți, nu mai știu ce. Uite, am și uitat expresia de când am mai folosit-o. Eu cu asta am crescut, da? Stil militaresc. Și noi atât de mult am pus presiune. Gândiți-vă la simplu fapt că facem credite, da, la bancă pentru următorii 40 de ani să cumpărăm o casă. În ce deficit energetic suntem în momentul ăla? Noi, practic, ne întindem mai mult decât e plapuma. Ai putea să te descurci foarte bine cu 2 tricouri. Da, ai nevoie și de aia, și de aia, și de aia. Și de ce îți cumperi altă haină? Pentru că s-a rupt și nu mai ai ce face cu ea. Bunica după aia tăia cordeluță și făcea covoare prin casă din hainele vechi. Sau dacă era împletită, despletea și reîmpletea altceva. Deci, energia care întotdeauna era folosită. Uitați-vă în casă cât de multe obiecte și lucruri care nu ne slujesc în fiecare zi. Acolo este energie pe datorie. Deci, o să vorbim despre datoriile pe care le avem. Pe lângă cele 7 datorii, am avut un zoom, cele 7 datorii. Datoria față de tine, față de părinți, de societate, de univers, bla, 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 am vorbit. Dar acum, în momentul în care noi am fost educați să fim într-un anumit fel și avem atâtea instrumente de distracție, de distragere a atenției, noi nu prea am fost lăsați și nu suntem lăsați să avem shalom, pacea interioară. Evreii foarte bine fac și nu în zadar Dumnezeu a dat legile, da? Păi, de vineri de la apus până la sâmbătă la apus, nu contează. De frig, de plouă, de bate vântul, pauză. Pauză pe orice. Faceți-vă obiceiul pentru următoarea săptămână. 5 minute pe zi, dar vă puneți în agenda, vă așezați. Există și nu mai știu cum îi spune omului, în fine, un om deștept de știință, tot în studierea neuroștiinței, și spunea cât de important este, și tot mult mai multe studii confirmă, să iei o pauză, dacă nu poți 5 minute, și îi spui tu minții tale și gândurilor tale, acum, eu nu fac nimic, acum eu fac nimic. Sau, mă rog, cum vrei, dar faci ceva. Și în momentul în care vin toate gândurile, da, și dădea și o soluție omul ăsta de știință, îți îmbraci niște mănuși de argint cu energie divină, dumnezească, mi s-a părut foarte interesantă comparația, și îți imaginezi toate gândurile care așa și mai bine te duci să faci ceva decât să stai în starea aia și apar toate, aia nu-i făcut. Și efectiv
da? Ca și cum l-ai băgat într-un cerc din ăla argintiu și balonul ăsta în care ai băgat totul, în timp ce cu mâinile imaginar, cu mânușile astea divine, strângi totul și le spui acum eu mă gândesc la nimic. Poți pur și simplu, spre exemplu, una din recomandările tot la o tipă spunea, de fapt este luată din cultura, nu mai știu care, indiană, am impresia, respiri la toate gândurile și după ce ai expirat, în pauza aia, spui, Dumnezeu există. Dumnezeu există. Prin simplu fapt că ne conectăm, există cartea Cum Dumnezeu ne schimbă creierul, scrisă de 2 oameni de știință, cu ajutorul la foarte multe alte studii, prin simplu fapt că te detașezi de toate gândurile tale, le pui într-un balon și te conectezi la o putere mai mare decât tine, o forță creatoare, un Dumnezeu care există și orchestrează totul în perfectă armonie, automat scazi nivelul de stres, da? Nu mai produci adrenalină, cortizol, da? Un pic de GABA, plus îți antrenezi cingulatul anterior, care este responsabil pe iubire, compasiune, înțelegere. Vă explic și de partea fiziologică ca să puteți să faceți legătura. Pentru că dacă doar vă spun partea asta, fă așa, de ce să fac? Nu știi ce logică are, da? Dar așa încercați să înțelegeți că practic în momentul ăla vă susțineți fizic corpul ca să poată să mental și după câteva zile, dacă e foarte greu, la început doar concentrați-vă la asta, da? Cercul ăsta de lumină divină, toate gândurile. Dacă mai vine un gând, îi spui peste 5 minute, da? Acum sunt în ședință. Gândurile de aici care deja au venit, le strângi și peste, nu știu, o săptămână, 2, ideal ar fi să, când ai adunat toate gândurile, ieși dintr-o parte, cum zicea și dr. Robert Morse, cum spune și Joe Dispenza, cum spun tu atâția oameni deștepți, dacă n-am inventat eu roata, ieși și urmărești dintr-o parte. Îți urmărești starea de contemplare, emoțiile care sunt acolo, gândurile și începi să înțelegi că tu ești mai mult decât gândurile tale. Tu ești mai mult decât corpul tău fizic. N-ai spațiu, du-te la WC-ul, efectiv. Te așezi acolo, jos, unde vrei și faci exercițiul ăsta. Există și respirație. Atenție, nu respirația continuă. E foarte important despre pauze, că asta o să explic în bootcamp-ul energetic. E foarte importantă partea asta de pauză. Nu respiratul ăsta circulat, ăsta e altceva. Ăla e terapeutic, activează alte lucruri. Expiri, pauză. Inspiri, pauză. Tutto bene, da? Există. Și uite, prin a învăța să luăm pauze și să ne conectăm și după aia o să dau și mai multe resurse, cum putem să ne conectăm cu prezentul ca să nu zburăm în lucruri inexistente, proiecțiile viitorului sau fricile trecutului, o să reușim să ne conectăm cu noi, cu Dumnezeu și în momentul ăla energia va curge. Nu va trebui să te impui să tragi de tine. Da? Și închei cu asta, dragilor. Imaginați-vă că nu merge asta, vreți să udați pe afară, uite, noi avem grădină, și la un moment dat nu mai curge apa cu presiune. Și stai și te uiți ce se întâmplă. Probabil, undeva știți, uneori nu știu cum să zic, țeava aia, cauciucată, Doamne, cum îi cheamă, nu, dar e cumva undeva nodată și nu mai curge bine. Și atunci ai 2 opțiuni, da? În viață, bine, sunt minim 2 opțiuni. 1, dragilor, nu m-am uitat dacă sunt întrebări. O să încerc să mă uit. Ok. 2 opțiuni. 1, te duci și mărești presiunea ca să curgă mai tare. Da? Tubul s-a înnodat, mulțumesc. Dați-mi voie să mă bâlbăi. Accept și partea aia foarte blondă
Și prostuță care uneori nu-și amintește lucruri esențiale. Dar ține minte de monoterpene, frate. Bun. Așa, ai două opțiuni. Sau te duci și desfaci robinetul ăla mai tare, să curgă, frate, cu ce trebuie acolo, energie, bani, relații, orice, copilul, habar n-am, ce-ți dorești, și mărești presiunea. Sau există, apropo, în timp, până la urmă, partea aia unde s-a înnodat se va coroda și va bubui. Asta este o altă discuție. Sau iei o pauză și te duci și cauți tot tubul ăsta, frate, unde e înnodat. Noi nu avem nevoie de presiunea asta. Mai mult, mai repede, mai bine. Da. Avem nevoie pur și simplu să înțelegem unde s-au înnodat lucrurile, să ne permitem to unplug. Pentru că primul video pe care l-am pus de 1 ianuarie, asta a fost întrebarea. Ai curajul să unplug? Să te oprești? Și ce faci? Da? Apropo, a te opri asta nu înseamnă a intra în transă și a nu face nimica. Să-ți dai voie să... Și o să vorbim la cum putem crește, spre exemplu, câmpul magnetic a inimii, efectiv să simți pauza pe care o ia inima. Pauza pe care o ai între respirații. Pauzele. Pentru că viața este făcută din plus și minus, din zi și noapte. Da? What goes up must go down. Și am și un video foarte fain, dar toți care ați văzut o cascadă, ați observat cu cât e mai mare cascada și cu cât mai mare este înălțimea de la care cade apa, cu atât mai sus se ridică după aia valul sau puteți să vă uitați pe YouTube. Niagara, da? Cred că este cea mai mare cascadă, nu știu, dar presupun, e foarte mare și uitați-vă acolo cât de mare e ricolul, da? Cât de mult se ridică. Pentru cei care știți despre pistoale, cu cât e mai mare forța cu care se duce un pistol, cu atât mai mare este forța care lovește în spate. Puteți să vă uitați pe YouTube, unii oameni și-au dezlocat umerii sau au rămas fără vreo ureche, pentru că nu s-au așteptat la cât de mare este forța. Deci, absolut orice în universul ăsta, da? Este un suidal. Uitați-vă la anotimp. Există toamnă, există primăvară când înversește, există vara când înflorește, există toamnă când culegi rodul, dar musai să existe și o pauză. Pământurile au pauză. Străbunicii, bunicii știau. Da? Dacă într-un an rodea foarte, foarte mult, ei se așteptau ca 2-lea an, acel pom nu va rodi atât de tare. Dar și dacă erau ani în care nu rodea deloc, știau că următorul va bubui. Haideți să nu mai încercăm noi artificial să creștem rodul, să stropim cu pesticide, hormoni de creștere, insecticide, cu frate, nu permit să iei pauză. Poate ai nevoie de o pauză. Și s-ar putea să-ți fie frică să stai tu cu gândurile tale la masa aia, că o parte din tine va urla din toți plămânii, m-am săturat, vreau pauză! Și ți-e frică să te oprești. Bun, vorbim asta în bootcamp energetic. Dragilor, dacă vreți și voi acolo, comentați. Vreau un bootcamp energetic, mulțumesc. Nu văd decât ultimele 4 comentarii. Ok, da. Și o tombolă, da, dragilor, haideți. Sau o experiență cu uleiurile Air, da? Am și pus pe Telegram, canalul de Telegram îl aveți, abonați-vă acolo, pun informații, am pus despre cum puteți să folosiți frankincense, da? Tămâia, apropo, uleiul adevărului care străbate membrana hematoencefalică, ajunge până acolo, în momentele alea de 5 minute de pauză, puteți, fix asta, tămâie cu Air, să puneți în palmă 2-3 picături, plecați, inhalați adânc, faceți exercițiul ăsta de respirație cu pauze. Atenție, aici este importantă pauza, gândurile, da? Și ușor, ușor venim cu instrumente și venim cu soluții. Haideți cu un comentariu legat de unul din uleiurile astea, Air, tămâie sau Pink Pepper, cu o mărturie. Sau puteți să scrieți, spre exemplu, care este nevoia energetică. Da? De ce resursă aveți nevoie? Nu știu, am nevoie de bani, am nevoie de timp, am nevoie de sănătate, am nevoie de cunoștințe. De ce aveți nevoie? Sau, dacă reușiți să vă conectați cu voi, cu toate părțile, sau dacă există părți din voi pe care nu le suportați, nu le faceți loc, da, în viața voastră, sau care este provocarea pentru 2023, da? Las mai multe lucruri pentru că bootcamp-ul ăsta energetic va fi pe multe nivele, sau o afecțiune pe care o aveți și nici de cum nu reușiți să îi dați de capăt, comentați și participați la o tombolă unde puteți să câștigați un Air, un Pink Pepper sau o tămâie. Da? Mulțumesc mult încă o dată!
Ne vedem. Gabriela! Și eu mă bucur să te văd. Ceau, ceau, ceau! Hashtag sărbători! Ok. Bun, bun, dragilor. Vă pup, vă îmbrățișez și ne vedem data viitoare. Nu uitați, cei care sunteți parte din echipă, am schimbat agenda. Este la ora 20. Zoom-urile luni, marți, miercuri, joi. Sunt la ora 20. Nu sunt la 21, pentru că la 21 am început cursul cu Eric War, GoPro Accelerator, și vom aduce toate informațiile și pentru voi. Deci la ora 20 este Creștem Lider și vom vorbi despre mentalitatea unui milionar, ultima serie, pentru că aici, în primul rând, aici se fac toate lucrurile, după care se materializează și în viață. Deci avem diseară Rencap-ul, adică Creștem Lideri, mâine seară avem cursul de educare continuă, da? La ora 4 vom avea povestea unui lider, de fapt la 2 lideri, o familie foarte faină, și după care miercuri este Back to You, te întorci la tine prin tot ceea ce faci, iar joi la ora 20 este consult pe structură, business, Sergiu se ocupă de aia, el e cu cifrele, eu nici măcar nu știu parola de la contul doTERRA. Ok, bun, dragilor, vă pup, vă îmbrățișez și la mulți ani pentru 2023. Ciao!